Bună ziua frumoși mei săgetători, bine ați venit dragii mei! Astăzi vom face o etalare bonus pentru voi cu mesaje în plus. Acest gen de etalare bonus o făceam special pentru membrii acestui canal, dar văzând că ies foarte încărcate acele etalări, am zis sau am hotărât să le fac publice pentru toată lumea, pentru că nu știu, am simțit nevoia să auziți tot ceea ce iese în aceste etalări bonus. Ideea este următoarea, că nu voi renunța la acea secțiune de membri. Dacă aveți plăcerea să rămâneți abonați în continuare, pentru a vă arăta voi recunoștință față de munca pe care eu o depun, e ok. Dacă nu vreți să mai rămâneți abonați, niciun fel de problemă, da? Dar secțiunea membri va rămâne încă deschisă. Aceste etalări nu le voi face în fiecare lună, vreau să țineți cont de acest aspect. Dacă am timp le fac, dacă nu, nu. Așadar nu mi le cereți în fiecare lună. Nu au limite de timp, pentru că în niciun fel de etalare nu are limită de timp, dar după cum spun mereu, trebuie să spunem ca toată lumea că dacă zice unul, trebuie să facem toți ca turma, nu avem de ales, dar să știți și să rămână foarte clar că în tarot nu există timpul, orice etalare se poate vedea în orice moment, indiferent că a fost spus acum 2 ani. Dacă ți atrage atenția titlul, e pentru tine, da? Bun, vom scoate 3 mesaje din 4 seturi de cărți, 3 de oracol și una de tarot, și să vedem care sunt alte mesaje bonus care voi trebuie să le auziți, dragii mei. Nu doar săgetători, ci și cei care aveți soare, ci și cei care aveți lună, ascendent sau Venus în săgetător, da? Hai să vedem care sunt primele 3 mesaje de la acest minunat oracol. Bonus, mesaje bonus pentru voi. Începem. Iubire romantică, wow, săgetătorule, pregătește-te. Protecție, și mai interesant, aici e cu năbădăi și persoană de încredere. Iartă-te avem aici la capătul cărților. Măi. Pentru unii dintre voi e posibil ca aceste mesaje să ne spună că poți începe o relație de iubire sau poate ai început o relație de iubire recent, dar încă ești pe protecție, tu încă ești foarte vigilent să vezi intențiile acestei persoane. Sau poate fi și invers, da? Deci dacă doar pentru, eu asta simt în momentul de față, pentru voi cei care ați început recent o relație, ori voi sunteți pe protecție, ori cealaltă persoană este cu ochii în 7 ca să vadă dacă sunteți sau nu pe aceeași undă, dacă sunteți sau nu de încredere, sau tu te gândești, da? Încă te protejezi din punct de vedere emoțional, pentru că încă nu ai încredere în acea persoană 100%, da? Acum, pentru cei care deja aveți o relație, aici este vorba despre a fi mai, hai să spunem așa, mai deschiși, dragii mei. Săgetătorii sunt persoane foarte deschise. Problema care este în momentul în care săgetătorul este într-o relație de lungă durată? Despre voi vorbim acum. Când sunteți într-o relație de lungă durată, poate că iubirea romantică cam dispare la un moment dat, ca peste tot, ca pe la toată lumea, și încercăm să fim, fiecare dintre noi, să ne protejăm terenul, să zicem așa. Tu nu vrei să suferi, celălalt nu vrea să sufere, sunteți pe protecție amândoi. În loc să vă apropiați din ce în ce mai mult, voi vă veți îndepărta, pentru că aceste bariere, această protecție nu face decât să vă bage în ceață în ceea ce îl privește pe celălalt. E ca și cum oare mai putem fi o relație
sau ne mai putem reconecta între noi? Oare mai pot eu să cred în persoana asta că mă iubește? Încep dubiile în momentul în care fiecare dintre voi e pe protecție, mare atenție, da? Deci eu cred că aici vorbim despre persoane care într-adevăr s-au iubit sau se iubesc în continuare, doar că, na, circumstanțele, habar n-am, tot ce s-a întâmplat între voi v-a făcut să fiți foarte atenți, hai să zicem atenți, să nu mai zice că suntem pe protecție. Atenți, ori voi, ori celălalt, ori amândoi, niciunul dintre voi nu mai are încredere în celălalt. Ceva s-a întâmplat. Vom vedea ce vor să mai iasă în celelalte mesaje. Iartă-te, nu știu aici dacă este vorba despre neapărat a te ierta, ci probabil că este vorba despre a încerca să remediați lucrurile. Nu simt aici că e vorba despre ai făcut ceva și trebuie să te ierți sau celălalt a făcut ceva și trebuie să ierte sau tu să-l ierți. Nu, nu simt asta. Aici este vorba despre remediază situația. Pentru cei singuri, dacă v-ați îndrăgostit de cineva, iar cealaltă persoană e pe protecție, na, ce putem să spunem? Este o persoană de încredere, ar putea să fie un prieten pentru unii dintre voi. V-ați îndrăgostit de un prieten. Remediază situația. Încearcă să fii prieten și atât. Dacă ai început recent o relație și ți-e frică să te deschizi, mesajul pentru tine este că acea persoană este de încredere. Dă-ți voie, nu te mai închide în tine. Dă-ți voie să fii iubit, cum ar veni, da? Foarte interesant. Hai să vedem ce iese pe aici. Acest oracol minunat, oracolul cu mesaje vindecătoare, nu vorbim doar despre vindecare fizică, vorbim despre vindecare de tot felul, emoțională, psihologică și așa mai departe, sau psihică, da? Hai să vedem. Pentru săgetători, mesaje bonus. Au ieșit din aceste de cărți la alte zodii, au ieșit mesaje care n-au ieșit niciodată. Hai să vedem la voi. Analizează-ți relația. Poftim, n-a ieșit niciodată acest mesaj. Analizează-ți relația pentru cei care aveți deja o relație și ce am spus mai devreme și despre cei care ați început recent o relație și ce am spus mai devreme. Spune așa, avem aici mesajul. Identifică dinamica sau componentul unei relații apropiate pe care o ai și care este vitală pentru sănătatea ta emoțională și fizică. Această analiză este foarte importantă când ai intrat într-un proces de vindecare și o relație în special îți cauzează foarte mult stres. Deci dacă aici vorbim despre faptul că tu ești stresat în relația ta de cuplu, nu are importanță care este ea, că e la început, că este de mulți ani, îți cauzează stres. Identifică care este dinamica acelei relații și care este dinamica și cum ajungi să fii stresat, să fii pe protecție. Dacă relația ta este o relație sănătoasă, celebrează, sărbătorește acest lucru. Obiectivul tău este ca relația ta să fie parte, să facă parte, hai să spunem așa, să fie ca să facă parte din calitate, dintr-o viață de calitate. Deci e vorba despre a îndrepta lucrurile, dragii mei. Indiferent că aveți sau nu o relație de lungă durată sau doar ce ați început-o, aici este vorba despre protecție zero, pentru că persoana de lângă tine este de încredere. Tu singur
Ești în dubii aici. Persoana de lângă tine este de încredere. Trebuie să muncești sau să munciți ca această relație să fie de calitate. Încercați să observați care este dinamica sau componentul care vă face să trăiți stresați lângă persoana de lângă voi. Analizează relația în toate detaliile. Aici avem uite, două mâini foarte interesante, ca și cum ar fi șasele de monede. A da și a primi. Gândiți-vă, sunteți siguri că aici este reciproc? Faceți să fie reciproc. Nu mai stați fiecare dintre voi în gândurile voastre că vezi, Doamne, oare mă mai iubește sau oare o fi de încredere persoana asta? Nu, nu e despre asta. Rămâi centrat, ai ieșit și la Scorpion, nu știu dacă ai de-a face cu un Scorpion sau tu ai poate ascendent Venus sau nu știu Luna în Scorpion și ți se spune să rămâi centrat. Centrează-te pe a-ți analiza relația. Și spune așa, centrează-te pe o liniște conștientă. Trebuie să fii liniștit, nu trebuie să fii pe protecție. Cu cât mai stresantă este ziua pe care o trăiești, ziua în care trăiești, cu atât tu trebuie să fii mai centrat și mai calm. Obiectivul tău este să înveți că poți să-ți controlezi energia psihică, dragii mei. Deci aici vorbim despre energie emoțională, fizică și psihică la voi. Atenție, este foarte, deja începe să se centreze foarte bine aceste mesaje. Cedează controlul. Hei, ce-ai făcut, dragul meu săgetător? Ești controlator? Ești posesiv? Zice așa, identifică o persoană pe care tu simți nevoia să o controlezi și gândește-te de ce acea putere este atât de esențială pentru tine. De ce simți nevoia să-l controlezi pe celălalt? Obiectivul tău este... stați că mai avem aici o propoziție, o întrebare pentru tine, zice așa. De ce ți este frică? Ce temi că ți se va întâmpla dacă îi lași libertatea acelei persoane? Întrebare întrebătoare. Obiectivul tău este să recunoști cât stres se generează în corpul tău prin nevoia de a controla, de a controla acea persoană. Dă drumul controlului. Indiferent că tu crezi că sau poate ți-e frică să renunți la acel control. Ți-e frică să-i dai mână liberă partenerului. Poate de-aia avem probleme în iubire aici la unii dintre voi, din cauza că încercați să țineți, sunteți posesivi cu persoana respectivă. Analizează-ți relația, analizează-te și pe tine. Da. Introdu umorul în viața ta. Eu nu cred că săgetătorul îi lipsește umorul. Dacă ești un săgetător serios, atenție, pentru că eu cunosc săgetători așa, ca un clown, da? Care toată ziua e hi-hi, ha-ha, hi-hi, ha-ha. Nu ia nimic în serios, nu e bine nici așa, nici o extremă nu este sănătoasă, dragii mei, da? Aici e vorba despre a introduce umorul în viața ta. Dacă ești serios, dacă ești un clown, mare grijă, pentru că tu nu iei, hai să zicem așa, în serios relația și celălalt poate se protejează pentru că nu te vede că ești de încredere. Sau invers, poate tu ai de-a face cu o persoană hi-hi-ha-ha. Acum, voi știți, așezați mesajele unde
credeți că sunt valabile pentru voi. Această carte spune așa: analizează dacă cu adevărat ai simțul umorului, pentru că vindecarea este mult mai ușoară sau se face mult mai ușor, se produce mult mai ușor dacă îi pui un pic de umor în această viață. Râsul poate destresa într-un fel sau altul, sau poate micșora aproape orice lucru stresant, cel puțin iritațiile de zi, da? Dacă ne irităm, ne enervăm cumva și râdem, o să fie mult mai ușor. Obiectivul tău este să introduci umorul în toate acele lucruri care îți cauzează stres. Pentru că umorul este răspunsul cel mai puternic sau răspunsul care are cea mai mare putere, să zicem așa, care poate învinge acel stres din viața noastră. Asta doar așa pentru cei care sunteți foarte serioși, da? Încercați să fiți cât mai veseli, nu să fiți nepăsători, ci să încercați să vă schimbați într-un fel sau altul atmosfera, îmi vine să spun, mai ales în momente de stres. Dacă tu ai un exces de umor aici și insist, pentru că eu am cunoscut săgetătorii așa clovni care nu-ți dă niciun fel de încredere, ca partener de viață mă refer. Aici îmi vine să spun așa: ai grijă că dacă tu folosești umorul pentru tot în această viață, poți probabil să crezi că totul este așa mai simplu sau mai ușor în viață și că vei depăși sau veți depăși ca cuplu toate problemele, pentru că aici este vorba și de a-i arăta celuilalt că ești o persoană de încredere. Nu poți să fii doar hi-hi-ha-ha. Nu poți. Pentru că celălalt tot timpul va fi în gardă cu tine. Celălalt nu se va deschide să se conecteze din nou cu tine. Analizează un pic dinamica ta, dinamica celuilalt în relația voastră. Da, mie mi se pare ciudat pentru că dacă tu ești un clovn, de exemplu, dar mai ești și controlator, adică ești așa toată ziua vesel, las că trecem și peste asta, bla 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 bla, râdem, glumim, bip, plătim, nu e chiar așa, dragii mei, și mai ești și controlator, gelos, posesiv, ce facem? Un pic de analiză. Un pic de e reciprocitate sau nu? E corect ce se întâmplă sau nu? Auci. Asta dacă tu ești clovnul. Dacă ești foarte serios, introdu un pic de umor în viața ta, nu le mai lua pe toate chiar atât de personal, pentru că aici vorba despre a te proteja în exces. Da? Iei totul personal, n-ai încredere în partenerul tău, nu știu dacă te mai iubește, nu știu dacă relația voastră o să ducă undeva, analizează. Totul duce acolo, la analiză. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Mare grijă la control. Da, săgetătorii sunt posesivi. Ca orice zodie de foc. Și berbecii și leii sunt la fel. Hai să vedem. Separare, despărțire pentru unii dintre voi. Acum nu e vorba neapărat de un divorț, aici este vorba despre... aici zice că se anunță o perioadă cu distanță între tine și partenerul de viață. Unii dintre voi poate că n-ar strica să luați o pauză. Nu să divorțați.
luați o pauză ca să puteți fiecare dintre voi să analizați ce se întâmplă cu voi, ce se întâmplă cu relația voastră. La voi e despre iubire, la celelalte zodii n-au ieșit doar despre iubire talările astea. Sunteți singura care s-a axat, singura zodie care s-a axat această etalare doar pe mesaje pentru sau în legătură cu relația. Sau poate pur și simplu sunteți la distanță pentru că, nu știu, uite, suntem în zonă de vacanță acum, în perioadă, pardon, de vacanță, poate, nu știu, unul lucrează, unul e în vacanță, distanțe cumva, nu știu, sau poate alegeți să plecați în vacanță separați, nu știu, sau poate unul muncește în străinătate, celălalt acasă, dragii mei, pot fi multe lucruri. Vorbim despre o distanță, o separare între voi. N-aș spune că este vorba despre o separare, hai să ne despărțim, nu. Poate că ar vrea să ne spună mesajul ăsta pentru cei care aveți aici o problemă de încredere sau de control sau de posesivitate, n-ar strica o perioadă de distanțare pentru a putea învăța într-un fel sau altul, într-o manieră complicată, grea, dureroasă, să învățați să cedați controlul, să învățați să îi dați libertate persoanei de lângă voi. Poate fi și asta. Finanțe și job, aici vorbim despre unii dintre voi, da, aici, dacă e vorba despre o separare, este vorba despre o separare din cauza jobului sau a finanțelor. Poate unul dintre voi e obligat să muncească în străinătate și insist pe tema asta, da? Aici zice că viața ta amoroasă trece în acest moment prin probleme financiare. Poate unii dintre voi și din cauza lipsurilor aici ar putea să existe varianta să nu mai existe înțelegere între voi, pentru că atunci când nu sunt bani, intervin problemele pe toate planurile. Discuțiile derivează, da, sau derivă de la planul cuplu, derivă înspre planul financiar, nu ne ajungem cu banii, tu de ce nu muncești, nu știu, sunt o grămadă de lucruri care pot distruge o relație dacă nu suntem atenți ce spunem, cum spunem, da? Dacă nu ne analizăm nici pe noi și nici ce se întâmplă de fapt și de ce avem problemele care le avem. Sau pentru alții dintre voi e posibil să fie doar chestia cu suntem la distanță pentru că celălalt a trebuit să plece în străinătate sau, mă rog, ceva de genul, da? Aici următorul mesaj ne spune că este, sigur este ea, această persoană este persoana potrivită pentru tine, da? Pentru cei singuri ne spune, pentru cei care nu ați început o relație, cei singuri, care nu aveți pe nimeni în momentul de față, acest mesaj ne spune că partenerul pe care tu îl cauți este cineva pe care deja îl cunoști. Este o persoană de încredere, da. Tu ești foarte protector din punct de vedere emoțional, tu nu te deschizi, încearcă. Dacă vine, nu că vine cineva, că deja o cunoști, spune acest card. Dacă în această perioadă, după o perioadă în care nu v-ați mai văzut, poate a plecat cu job în altă parte această persoană, sau poate a plecat în vacanță, nu știu, în altă parte, departe, nu l-ai mai văzut, n-ai mai văzut această persoană de o lună, 2, 3, 5, nu știu. Revine și vă vedeți, voi cei singuri care n-aveți pe nimeni, să ne înțelegem. Revine această persoană. Mergeți, beți o cafea, vai ce dor mi-a fost de tine, nu știu, da? Faceți ceva. Fiți deschiși către această persoană, pentru că este persoana care
E pentru tine, zice acest card. Na. Aici avem izolare. Este momentul să te deconectezi de la restul lumii. Dragii mei, foarte cumva diverse mesajele pentru voi, da? Deci aici, pentru unii dintre voi, ori trebuie să vă despărțiți o perioadă, ori vă despărțiți din cauza că vă certați ca chiorii din cauza banilor, ori trebuie neapărat vezi, separarea, distanța, despărțirea și izolarea are de văzut cu analiza. Analizează pe tine, analizează partenerul, analizează relația voastră și vedeți ce și cum, de ce lipsește, de ce nu aveți încredere, de ce sunteți posesivi sau aveți parte de o persoană posesivă. De ce sunteți un clown sau nu, sau sunteți foarte serios. Deci sunt foarte multe de ce-uri aici la voi. Persoana cu care ești este persoana pe care e pentru tine. Vreau să rămână foarte clar. Fă ceva, faceți ceva în privința acestei relații. Nu stați așa doar fiecare își apără teritoriul, fiecare se protejează, fiecare poate reproșează, îl mușcă pe celălalt, da, aici avem o pumă. Ce tip de relație, de reciprocitate pretindeți să aveți dacă atitudinea este asta? Sau iau totul în râs, hi-hi-ha-ha, nu dau 2 bani sau celălalt nu dă 2 bani că n-are încredere în mine, sau sunt foarte așa de încredere și serios și posesiv și controlator și bla bla. Dragii mei, hai să vedem că avem creier în cap și să putem foarte bine să ne dăm seama care e buba noastră și de ce nu merge relația noastră. Doar că trebuie să vedem, da? Să vrem să vedem. Aici e ideea. Să vrem să vedem. Hai să vedem încă 3 mesaje. Foarte interesant la voi. Aici e cu bătăiță la fondul gol. Da. Ok. Hai să vedem. Caleașca. Spune așa. Voință. Primul mesaj. Voință. Victorie și recunoaștere. Trebuie să ai voință să recunoști. Că trebuie să lupți. Dacă tu mai vrei relația asta și vrei să fie una echilibrată și reconectată, pentru că există iubire între voi, nu-ți rămâne altceva decât să depui eforturi. Nu doar tu. Eu insist întotdeauna când e vorba despre un cuplu, nu știu, câteodată poate nici nu e nevoie să mai spun că ar fi logic să se înțeleagă din start. Amândoi trebuie să faceți același lucru. Nu vorbim acum despre cei care v-ați despărțit, dragii mei, îmi pare rău dacă v-ați despărțit de curând. N-are niciun sens această etalare pentru voi, da? Dacă v-ați despărțit de curând, probabil că voi aici ce văd este că sunteți pe protecție, e ca și cum nu mai vreți să auziți de nimeni în viața voastră, începeți să luați viața așa cumva în zeflemea, îmi vine să zic, dar probabil că n-ar strica să analizezi cum a fost relația ta și de ce s-a ajuns la o despărțire. Depinde ce s-a întâmplat în relația ta. Dacă au fost probleme cu banii, dacă au fost probleme cu gelozia, dacă au fost probleme cu, nu știu, ce mai era pe aici, stresul, da, în loc să veniți cu lucruri constructive,
ați participat amândoi să distrugeți relația. Deci aici este vorba tot despre hai să începem să ne uităm, să vedem de ce am ajuns să divorțez sau să mă despart. Concentrare maximă. Pentru ce? Ca să nu mai intri într-o altă relație sau să iei viața în zefile mea și să zici nu mai îmi trebuie, nu mai am încredere în nimeni, nu mai vreau pe nimeni în viața mea. Nu e despre asta, da? Deci învățăm sau nu învățăm în viața asta? Trecem la nivelul următor sau rămânem aici așa în părerile noastre, că dacă am ajuns să mă despart, nu mai îmi trebuie altcineva. Nu. Aici e vorba despre voință. Pune mâna și luptă, da? Pune mâna și recunoaște și tu și cere recunoștință, adică pe viitor e ca și cum, dacă tu faci o muncă aici cu tine de evoluție, n-ai cum să nu ceri să fii recunoscut sau să ți se recunoască eforturile pe care le vei face în acea relație. Dacă sunteți în relație încă și nu v-ați despărțit, aici este vorba despre a face, dragii mei, obiectiv comun, tragem sau nu la aceeași căruță amândoi. Dacă nu, ne despărțim, ne separăm. Deci este foarte clar ce vor aceste cărți să ne transmită. Asul de spade, asul de aer. Aici vine cu inspirație, comunicare și adaptare. Asul de spade vine întotdeauna cu adevărul. Adevărul trebuie pus pe masă. Acceptare. Domne, e albă sau e neagră relația noastră? Adevărul fiecăruia. Care e ce te doare pe tine, ce îl doare pe celălalt. Deci, dacă e vorba de reciprocitate, trebuie să fie reciprocitate. Dacă e vorba despre atrage amândoi la aceeași căruță, e vorba de a atrage cu adevărat amândoi la aceeași căruță. Nu unul este controlator sau este clown sau este foarte serios. Deci nu, e vorba despre un echilibru. Caleașca vine întotdeauna cu un echilibru, dar trebuie să punem osul la treabă. Nu putem să stăm așa să nu recunoaștem, da? Deci asul de spade este recunosc și eu, recunoști și tu că, hai să zicem așa, ne distrugem sau ne-am distrus relația. Dar putem să o reparăm. Putem să o reparăm, bineînțeles, prin comunicare, prin readaptare și prin inspirație, adică a căuta idei, a căuta să reparăm. Da. Și spânzuratul care vine cu trezirea. Aici avem trezirea, spune. Pauză. Vorbim despre pauză. Deci la mulți dintre voi ori v-ați despărțit recent, ori ați luat o pauză sau veți hotărâ să luați o pauză sau ar fi bine să luați o pauză. Pentru cei care știți că e aici zbucium mare, nu e pentru toată lumea această etalare de mesaje. Pauză, perspectivă și abnegare, probabil că e corect în românește. Adică, dragii mei, pauza care se cere în cartea spânzuratului nu este una pentru a ne separa și a ne izola fără sens. Nu, aici este vorba pentru a, din nou, insist, analiză, pentru a gândi, pentru a analiza, pentru a ajunge la o concluzie, pentru a reuși să-mi schimb ideile, pentru că dacă eu aici sunt o persoană controlatoare care vreau să fie lucrurile ca mine, n-am cum. Deci, ori tragem la aceeași căruță, ori vreau să fie ca mine. Nu există termen mediu. Deci ar trebui să vă treziți cumva și să vedeți unde e stadiul relației voastre sau cum, ce trebuie schimbat acolo, ce trebuie să schimbi tu în tine. Nu mai rămâne doar așa să crezi cum crezi tu, că aici e loc de mai bine, e loc de schimbare de perspectivă. Da, eu zic că nu strică o pauză. Multe dintre mesaje
ne duc către ideea de pauză. 3 mesaje avem de genul ăsta. Dar nu pauză să stați degeaba, ci pauză pentru a vă trezi și a vedea ce se poate schimba în atitudinea voastră, în atitudinea celuilalt, amândoi. Deci insist, nu pot să spun altceva. Pentru că sunt multe lucruri care trebuie schimbate. Ceva trebuie modificat, trebuie pus pe masă, ceva trebuie, nu știu, obiectivul trebuie să fie comun, obiectivul trebuie să fie acesta de reciprocitate. Da, deci cred că s-a înțeles foarte clar ce au vrut aceste cărți să transmită. Nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!